Bun găsit la un nou episod Future Minds. Ei bine, astăzi în studio suntem două Andrade. Deja au început să sune telefoanele. Andrada este foarte, foarte ocupată. Stai să le întorc unul peste altul așa. Da, întoarce-le. Am astăzi alături de mine le iau pe rând. Cântăreață, actriță, producător. Ce mai ești? Producător, încă nu sunt chiar producător, dar sunt pe cale de a deveni. Pe cale de a deveni, da. Ce mai sunt? Dar ce vrei să le zic pe toate? Păi, nu știu, I can cook. Și stai cook. Că știu eu și sigur o știți unii dintre voi, din Pariu cu viața. Pe acolo e. Pe, nu? Actor, cântăresc, la. Și mai punem, ce să mai punem? Nici nu știu. Na, bine, musical theater e pus împreună cu... Da. Deci... Tobele Andrada Popa, da? Am putut să fac ASMR și fac așa. Da, poți să faci pe microfon. După aia mă înjurați voi la sunet, ce am făcut acolo, lasă, nu mai fac nimic. Bine ai venit. Bine te-am găsit, Andrada, îmi pare Andrada. A fost foarte funny când ne-am cunoscut la eveniment și am zis, Andrada, și mie îmi pare bine. Ne cheamă la fel. În sfârșit, pot să mă bucur de aceste momente cu cineva pe care cheamă la fel și care înțelege frustrările în care n-ai numele scris corect niciodată, pe alea, la cafea, da, știi? Da, niciodată da. Și tot timpul dar eu nici te nu le Andreea. Dau Andrada la cafea dacă sunt în afară și mă întreabă cum mă cheamă, eu le zic... Că al doilea... Nu cred că te cheamă Ioana. Te cheamă Ioana? Nu pot să cred. What? Te cheamă Andrada Ioana? Și... Wow, părinții noștri au zis, let's not be inspired astăzi. Wow, da. Eu și bea ceai la fel ca mine. Frate, suntem ce zodie ești? Berbec. Ce zodie ești? Scorpion. Ok. Am zis că ceva nu era ceva dubios. Era prea dubios. Mi-aș fi sunat părinții și aș fi avut foarte multe întrebări pentru da, ei. Să știi că da. Da, deci alături de mine astăzi este Andrada Ioana. Alături de voi astăzi, pe partea dreaptă, tot Andrada Ioana, cu multe, multe întrebări, multe curiozități și vreau să pornim cu Pariu cu viața, pentru că eu de acolo te-am cunoscut. Cum a pornit toată această treabă? Cum ai ajuns acolo? Cum am ajuns acolo? Am ajuns acolo, povestea e foarte funny. Această poveste am spus-o 1000 de ori. Cred că deja am învățat pe în afară, dar o să o spun în moduri diferite. Culmea a fost că mama mea se cunoaște și cunoștea cu tatălui Liviu Teodorescu, care, culmea, nu a ajuns la casting, dar mama știa de acest casting de la tatăl lui. Eu am ajuns la casting și am reușit să trec prin multe etape și prin multe probe. Au fost diverse zile de... Într-o zi trebuia să cânți ceva, aveam toate alea din Camp Rock, după aceea trebuia să cânți, nu știu, Aguilera, whatever, și la fiecare probă era așa un triaj în care te puneau acolo, se uitau la tine așa un sfert de oră, știi, ziceau tu, rămâi, tu, pa, tu, așa se întâmplau lucrurile? Da, adică în sensul de făceai probele, te chemau înapoi în sală, stăteai în picioare, vedeai așa un rând de oameni într-o umbră, de fapt, adică într-un întuneric din ăsta dubios, și doar stăteau și șoteau și... Și vorbeau între ei, știi? Și ziceau, așa, da, mă facem, da, bine, tu ce. Ok, tu, la, mulțumim, nu avem nevoie. Cred că era groaznic pentru psihic. Bine, ideea e că fiind mai mică atunci, mi se pare că întotdeauna mie emoțiile mi-au crescut cu cât am crescut eu, știi? Da, la momentul respectiv. Nu dădeam eu seama ce Dumnezeu... aveai? Aveam 13 ani, parcă, sau ok, da, erai micuță. Și pentru mine, nu, oricum mie nu mi s-a făcut click în cap foarte mult timp ce se întâmplă. Adică noi când am devenit, noi, ceea ce ar fi astăzi în termen viral sau whatever, atunci nu prea era atât de mare social media. Nu ți da, dar erați the big thing. Da, atunci, eram adică the biggest, dar era chestia că nu ți se lipește ție în momentul ăla ce se întâmplă. Adică tu ești gen, bună, mami, mă duc la școală. Adică nu te prinzi că... Da. Se întâmplă amploarea treaba asta, amploarea evenimentului, plus că atunci când s-a făcut serialul, nimeni nu știa la ce nivel se va, adică nivelul s-a dorit tot timpul, dar nu știa, n-avea o siguranță. Putea, exact, ca la orice, putea să funcționeze, putea să nu funcționeze, putea să fie un super flop, știi? Da. Și într-un final, după nu știu, multe zile, ne-au chemat în ultima seară și mi-au spus mie că, da, că vrem să ne cerem scuze, dar din păcate rolul pentru care ai dat o probă a fost deja dat. Ce rol? Rolul Cristinei, rolul Ancăi. Da, gata, mi-amintesc. Și mi-aduc aminte că eram cu mama și mă gândeam, Doamne, iartă-mă, de ce am stat eu ca proasta pe holurile astea atâtea zile, efectiv cu emoții de n-a de venea să mă preling pe pereți. Da, cred. Și mă gândeam, zic, pentru ce am făcut eu toată treaba asta, dacă oricum, adică știi cum e să dai, e ca și când te duci la un job interview și dai interviu pentru o poziție deja... Tata al cuiva, da, adică exact. Care e scopul? Care corect. Care este, efectiv, care e scopul? Plus că buftea nu e aproape, adică nu-ți imagina că e ușor să mergi în fiecare zi, o navetă mare să te duci, plus școală, nu te duci la școală, lipsești, nu știu. În fine, și
am ajuns acasă, eram așa foarte supărat, nu știu, mă pregăteam să mă culc și pe la 11 noapte am sunat telefonul și zic, who is this? Is this God? Știi? Și zice, hei, voiam să spunem că de fapt vrem să te mai vedem o dată mâine, dacă poți veni, nu știu ce. Am zis, ok, cool. M-am dus a doua zi acolo, a fost ultima zi de probe. Practic, rolul meu n-a existat, dar rolul meu a fost făcut pentru mine. Serios? Pentru că cineva de acolo m-a vrut foarte mult, adică unii dintre ei au zis că, băi, chiar o vrem pe fata asta, nu știu cu ce motiv, dar au zis, băi, hai că facem un rol separat, dar au rămas fără inspirație la nume și au zis, e, lasă, ok, mi-am drag. Dar știi că eu chiar m-am întrebat, pentru că eu nu întâlnisem persoane cu numele meu, cred că una sau, nu una, una singură mai știam cu același nume și eram... Frate, uite, pe fata asta o cheamă ca pe mine. Da, oare, și, mă gândeam, zic, Doamne, zic, cum e să ai un personaj care relativ negativ da. Să te cheme ca pe tine. Și după aceea apăreau anti-fanpage-urile alea când a apărut Facebook, știi? Și era acolo anti-Andrada. Exista? Existau. Erau de la Andrada fanpage, dar erau și anti-Andrada Popa. Și erau tot felul de edituri din astea dubioase cu mine în gunoi, cu mine, nu știu ce, îmbrăcată ca o aurolacă într-o ghenă. Tu adică, vorbeai serios? Da, a fost foarte fun. Și mă gândeam, zic, băi, speram măcar să am alt nume, că de obicei erau anti și numele personajului. Da. Dar la mine... Era același nume. Era același nume. Și mă gândeam, zic, băi, nu puteam o să-mi dea și mie ăștia un nume mai... Nu al meu? Nu al meu, orice al meu, măcar Ioana să fi fost. Da, că nu era principalul. Da, da. Și așa a fost povestea cu audiția, a fost super intens, adică n-am trecut până la momentul respectiv de nicio audiție atât de intensă cum a fost asta și pus că nu știam în ce mă bag, știi? Și după aceea au ales pe cine au ales, ne-au pus să scriem niște nume pe niște bilețele, să dăm nume trupei. Eu parcă am zis, n-am pus la Benda, am pus... cred că am pus La La Land înainte să apară filmul, n-am nicio treabă. Okay. Și eu am pus La La Land și mi se pare că cineva, parcă sore sau nu mai știu ce, a pus La La Band, nu știu cum i-a venit ei. Ok, deci a fost ideea voastră. Da, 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 foarte adică tare. Am făcut toți bilețele cu nu știu câte nume. Brainstorming. Da, un brainstorming din ăsta foarte așa. Și la final am zis, băi, uite, ăsta sună bine, hai, îl păstrăm, hai să-l luăm. Foarte și... tare. Aia a fost, deci teoretic și eu tot Lala aveam în cap, dar nu... Eu eram în La La Land, sorea a vrut La La Band, deci aia a fost. A ieșit frumos. Uh-huh. Tu ai făcut actorie, adică tu făceai actorie în momentul în care te-ai dus la casting? Nu, a fost așa out of nowhere? Nu, adică la mine mereu am fost pe partea de cântăcioasă, știi? Da, adică da, da. N-am avut treabă cu actoria până la proiectul ăsta. Așa că știi cum e, mai cochetez cu diverse chestii, whatever, dar n-am fost actor, să zici că am fost, nu știu, în reclamele când eram mică sau nu știu ce. Eu am fost pe partea aia de cântare. Deci cântăreață. Merge la festivaluri, adică Eurovision, concursuri, chestii, toate alea, mama aia copiilor, nu știu ce, dar nu eram pe partea de actorie. Asta a fost primul proiect în care eu am fost actor și după aceea de acolo am zis, ok, hai, mă duc să fac musical theater pentru că are logică să fac treaba asta, că lumea m-a întrebat, vrei să fii actor sau cântăreț? Trebuie să alegi. Și am zis, de ce? Eram gen, eu să aleg vreodată? Da. Nu. Am zis, nu, eu nu pot să commit la un singur lucru, eu trebuie să le fac pe amândouă, știi? Și am zis, băi, dacă pot să le fac pe amândouă, de ce să nu? Și în facultate, la fel, mereu mă întreba că, what do you want to do? Nu știu ce, pe care din ele vrei să faci pop music, vrei să faci musical theater, vrei să faci acting. Și am zis, dar de ce trebuie să aleg? Adică eu eram acolo într-o panică, de ce trebuie să aleg? Pentru că poți teoretic să le faci pe toate, dacă, nu în același timp neapărat, dar uite, astăzi poți să faci un film, mâine poți să joci într-un film, poi mâine poți să ai un concert. Exact. Adică așa s-a întâmplat mereu, nu înseamnă că poți să le faci constant pe toate în același timp, dar... Da. Sunt bucăți din viața ta. Din viața ta, plus că la genul ăsta de job, n-ai o constanță oricum. Adică tu... Corect. Știi cum e? Acum ai un proiect? Mâine nu mai după ai. După aceea te uiți pe pereți și zici, wow! Exact, știi? Exact. După aceea apare altă chestie. De obicei, adică, când ești în zona asta de artă, nu poți să trăiești doar din un singur lucru. Trebuie să faci mai multe lucruri ca să poți trăi. Exact. Asta e partea mai tristă, dar na. Da, e și frumoasă în același timp. Știi vorba aia cu choose your battles, fix așa e. Adică vrei să faci ceva ce... Pentru că eu înțeleg ideea asta de a avea un lucru pe care știi că... Băi, uite, am un job secure acolo și știi că în fiecare lună îți intră un anumit paycheck, știi? Dar în același timp te uiți la foarte multe persoane și vezi că ajung la o anumită vârstă cu niște frustrări, cu niște dorințe pe care nu le-au avut împlinite, na-na-na-na-na. Și câteodată, știi cum e, târziu să poți să o iei. Bine, nu cred neapărat că e târziu să o iei de la capăt, dar pentru unele persoane, în mentalitatea lor, așa este, știi? Și atunci, în toată lumea e ca Ruxandra Șerban, știi? În toată lumea e ca Ruxandra care a zis, băi, uite, eu îmi întorc viața peste cap și fac ceea ce îmi doresc. Unele persoane nu au tăria asta, știi, să spună că, băi, uite, nu sunt
total împlinit și mulțumit. Am făcut tot ce au știut mei. Am făcut ce au vrut părinții, am făcut ce s-a cerut, am făcut ce se credea bine pentru mine, nu știu ce. Dar dacă tu simți că mai ai un scop și o dorință acolo care arde în tine, nu cred că poți să mori liniștit fără să ți-o îndeplinești. Nu. Așa e. Ziceai mai devreme de Ruxandra și vreau să-mi povestești cum te-ai întâlnit cu Ruxandra. Eu anul trecut... Ruxandra Șerban este producătoarea filmului 2020 despre care vom vorbi astăzi. Și bine, este și actriță în filmul acesta, dar da. Este producătorul filmului cu Vendez Films, care este în Franța. Și eu mă mutasem la Paris pentru că am primit un scholarship să termin masterul la Sciences Po în Paris. Și eu îmi căutam dezor casă. Toate schemurile planetei la mine în brațe cădeau. Toți ăștia care îmi spuneau, da, I have an apartment, nu știu ce, nu știu unde, cu de-astea, cu schemuri, cu da, foarte niște, da. Niște schemuri super elaborate. Adică am pățit și eu cu sora mea. Sunt foarte smart, adică nivelul de scam este undeva ridicat la cote maxime și foarte bine făcute, dar dacă te duce capul să nu plătești chestii, când omul îți spune, hei, ca să poți să vii să vizitezi casa, trebuie să plătești trebuie un să depozit. Plătești. Da. Excuse me, și îmi zice, ți-a fost vreodată furat ceva din casă pentru că la mine vin oamenii să-mi viziteze casa și îmi fură chestii. Și am zis, ok, și ce ai vrea să fac? Că nu, că dacă vreau să vin să văd casa, e ok, îți voi da banii înapoi dacă nu-ți place. Și am zis, ok, te-am semnalat la nu știu ce, la blog direct, whatever. Și ideea e că eram foarte disperată. Asta se întâmpla în... ce suntem acum, 2024, 2022, da, în 2022 la sfârșit, în noiembrie. Uh-huh. Eu în ianuarie începeam facultate. Și eu nu aveam casă. În ianuarie? Casă. Ianuarie anul trecut. Ok. Ianuarie 2023. Ciudat că se începe... Adică începeam semestrul de Paris. Ah, ok, acolo, ok, da, ok. Eram da. Deci semestru cumva de la jumate. Da, de la jumate. Și era noiembrie și zic, eu mai am 2 luni și făceam numai glume de astea, cu dorm în gară. Și s-a făcut noiembrie, s-a făcut decembrie, s-a făcut Crăciunul. Deci eu nu doar sora mea a pățit asta. Eu eram efectiv de lulu total în care am zis lasă că o să găsesc eu, că nu știu ce, în fine. Eu tocmai aflasem de asta cu Eurovisionul, că nu știu ce, eram într-un stres total că ce fac, cum fac, unde mă duc, nu știu cum. Și m-a sunat cineva să-mi spună că, hei, uite, am pe cineva care totuși stă la Paris undeva într-o clădire, nu știu ce, îți trimit niște poze, nu e un apartament foarte mare pentru că ei nu vor să-l închirieze, că e, nu știu, apartamentul cuiva care nu vrea să-l dea, whatever. Și hai că îți trimit niște poze să te uiți, uite, îți dau și locația. Îmi trimite nu știu ce și zic, ok, arată destul de cool, adică să mă ierte Dumnezeu, dacă vezi cum arată, am crezut că Londra e pe minus, dacă vezi cum arată casele din Paris, cât de mici sunt și cum au efectiv dușul în bucătărie și din bucătărie eu când fac mâncare, adică de ce e cineva gol în fața mea? O să mă spăl cu o mână și să fac mâncare cu alta. Efectiv, cu o mână faci mâncare, cu o mână te speli, da. Și am zis, băi, ceva nu e în regulă aici și niște prețuri, îți cade tavanul în cap, deci niște case din astea care mai au puțin și efectiv se dărâmă și la undeva peste 1500 de euro pe lună pentru un studio, adică foarte scump, chiar dacă primești un scholarship, tot nu crede-mă, da, nu-ți acoperă clar, nici clar, mâncarea, clar. În fine. Și pe ultima 100 de metri, nu știu ce, mă rog, am zis că hai că da, îmi place apartamentul, fără să știu eu unde era de fapt. Și zic că îmi place apartamentul, hai că vreau să-mi trimită niște poze, să mă asigur că sunt poze reale, că asta e de obicei problema, că nu știu dacă sunt fake. Exact. Și după aceea am zis, da, într-o clădire unde se filmează un serial, nu știu, ceva, Emily in something, Emily in bla, bla, bla. Și zic, Emily in Paris, gluma mea a fost tot timpul că my love life a fost mereu un fel de Andrada in London, pentru că ce pățea ea în Paris, da. Pățeam eu în... Și când am aflat treaba asta, i-am zis, serialul ăla s-a filmat acolo? Și zice, da, că tipa, Ruxandra, că tipa de la care știu de apartament, ea stă acolo și nu știu ce. Și eram gen, is this for real? Chiar se va întâmpla acest lucru? Cât tare! Și într-un final, ăla a fost singurul apartament pe care l-am găsit. Pe ultima 100 de metri l-am luat, efectiv m-am mutat cu o săptămână înainte să înceapă facultatea, cu câteva zile înainte m-am dus așa și a fost, mă rog, nu e, adică apartamentul meu era mai frumos decât ce avea ea în serial, dar apartamentul meu și al Ruxandrei au fost unul lângă altul. Foarte și noi așa ne-am cunoscut, aici în deci amândouă trăiți în clădirea Emily in Paris, da. Și acolo ne-am cunoscut în fine, dar n-am avut treabă pe partea asta, adică eu am fost acolo cu studiile, ea era acolo cu viața ei, ne-am întâlnit, hai să mâncăm niște cașcaval, hai să bem un pahar de vin, în fine. Și pe parcurs, după cele 6 luni de eu având așa un moment din ăsta de oh my god, I don't wanna go back, pentru că m-am îndrăgostit de Paris și nu știu ce, eram așa într-o ferie totală,
încercam să găsesc moduri prin care să rămân. Am rămas la o companie inițială acolo pentru că făceam partea asta de music și chestii și content și whatever. Dar nu era ce trebuie. Și între timp, în timp ce eram acolo, Ruxandra m-a întrebat, auzi, dar știu că tu ți-ai terminat degriul de aici, care are și partea asta de comunicare și de chestii și că uite, eu am un proiect pe care trebuie să-l lansez. Și că dacă crezi că mă poți ajuta, și am zis că ok, hai să văd care e treaba. Să vedeți cu ce e vorba, da. Da, între timp mi-am dat seama că dincolo nu era felia mea deloc și că voiam să scap așa cumva, eram atât de obosită, mi se părea că tot ce am... Cât timp ai lucrat acolo? Câteva luni, sincer. Adică okay. A fost chestia aia de tot ce am clădit eu în acest Paris și această viață super romanticized s-a dus naibii pentru că efectiv lucram atât de mult. Și când faci chestia asta de orice fel de content... Știi cum e, niciodată nu poți să spui am terminat treaba. Tot timpul se poate face mai mult. Adică nu era ceva ce poți să spui, băi, uite, azi am terminat. Apărea întotdeauna altceva, apăreau alte chestii. Trebuia mereu să vezi ce... în materie de trenduri, de muzică, de artiști, de nu știu ce. Adică era foarte, foarte multă muncă care nu se mai termina niciodată, știi? Și între timp, lucrând cu Ruxandra, mi-am dat seama că îmi place mult mai mult să lucrez cu ea și să fac chestii cu ea și era o total alt vibe, adică îmi făcea plăcere să mă văd cu ea să lucrăm și cumva m-am jucat și eu la două mâini așa timp de ceva timp cu ea lucrând mai mult în weekend practic, știi, adică un fel de ok, hai că în weekend fac asta cu tine și în timpul să, pentru că n-aș fi avut cum ever să fac, nici eu nu sunt, vreau să cred că sunt superhuman, dar nu întotdeauna și într-un final am zis ok, hai că mă arunc cu capul cu totul în partea cealaltă și chiar m-am aruncat. Adică tot ce s-a făcut în lunile astea a fost o muncă incredibilă din partea, bine, atât a ei că nu știu cum mai rezistă la câte are de făcut și la cum reușește să le ducă pe toate, știi? Adică nu e ușor să fii producător, în primul rând, dar aminte să fii o femeie producător, pentru că, se întâmplă niște lucruri, îți dai seama, sunt... Întotdeauna o să te dai cu capul de partea asta de cum sunt văzute femeile în industrie versus bărbații, whatever. Dar, adică pentru mine e un exemplu incredibil, știi, de persoană care a decis să facă ceea ce vrea și ceea ce își dorește, de fapt, și ceea ce o face să se trezească dimineața, știi? Da, da. La nivelul ăsta și să creeze o echipă să ia o echipă de oameni atât de dedicată. Și am reușit să strângem niște femei foarte cool, foarte, foarte cool, adică avem o echipă foarte mișto pe partea asta de comunicare, pe tot ce a ținut de event, adică, cum să zic, pentru mine e foarte important că atunci când lucrez cu niște oameni să știu că o fac dintr-o pasiune din asta incredibilă, pentru că dacă ești genul de om care, eu nu zic că e foarte greu să ai un work-life balance dacă tu, de exemplu, ești tot timpul foarte workaholic. Adică, din punctul de vedere, e prost că toate suntem așa. Adică niciuna n-ar spune, băi, dar hai totuși... De exemplu, noi când am avut premiera de la Paris, a doua zi, am avut foarte, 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 foarte multe lucruri de făcut și ne-am dat seama că se făcuse 8:30 seara. Noi doar ne-am dus până la baie, adică așa, pe rândul, știi? Nici măcar nu mâncasem. Noi am mâncat în seara aia pe la 9 seara pentru că am avut atât de multe lucruri de făcut și eram așa într-o priză din asta totală că nu ne-am dat seama că, băi, de asta e un pic, dar noi nu ne mai oprim. Pentru că vrem să iasă și vrem să fie bine și avem atât de multă dorință de a face treaba asta încât uităm cu totul de noi. De orice altceva. Și într-un fel e bine și le apreciez pe fete pentru treaba asta, dar în același timp... ne trebuie și cineva, un mediator care să zică gata, time out, haide să facem și altceva. Dar realitatea este că, din păcate, dacă nu faci sacrificiile astea, adică dacă noi am fi lucrat de la 9 până la 5, după care mergem... Eu nu cred că există lucrul ăsta. Pe noi ne dădeau afară de la unde avem noi acolo office-ul din Paris. Noi tot timpul eram eu cu Ruxandra, ultimele care plecau de acolo, dar la modul ăla nesimțit în care ne închideau luminile. Adică noi eram, că spuneau că la 6 erau gen gata, orva. Și eu zic... Păi, dar nu e niciun urmăr, că știi, noi nu suntem gata. Și ne chideau lumile la un moment dat, nu știu ce, ca să ne... De afară. Să ne facă să înțelegem că plecați Dumnezeule. Dar noi nu... adică, într-un fel, era bine când eram în acest spațiu, pentru că era singurul mod prin care noi ne puteam opri. Dacă, de exemplu, lucram de la ea sau de acasă sau așa, nu vă mai opreați. Se făcea 9, se făcea 10, se făcea 11, pentru că sunt atât de multe lucruri în spate care apar și care trebuie făcute, pe care, știi, oamenii nu le văd. Oamenii merg la un film, judecă filmul și zic, ok, mi-a plăcut. Dar nu te gândești la toată... Da, sunt convinsă că...
altilerie, caut alt cuvânt, toată munca din spate, care se depune cu toți oamenii și cu toate lucrurile care trebuie făcute. Sunt convinsă. Este o muncă enormă și chiar merită apreciat ce se întâmplă în spate. Nu că trebuie să înțeleagă toată lumea, dar pentru mine a fost foarte interesant și să fac trecerea asta de... A fost prima oară când... Da. Ești într-un astfel de proiect de magnitudine asta, nu? A fost prima oară când am fost într-un proiect în care să fiu în spate, adică tot timpul a fost ideea de, băi, eu sunt în film că sunt în film, știi? Da. Dar aici a fost fix partea opusă în care am zis că mi s-a părut incredibil cum am avut atât de multă dedicare unui proiect în care, de exemplu, adică eu în filmul ăsta, eu nu joc în filmul ăsta, știi? Și atunci a fost foarte ciudat și interesant cât de mult mi-am dorit. Eu sunt foarte people pleaser, așa, în general, știi? Adică mie, dacă îmi spui eu vreau lucrul ăsta sau, nu știu, îmi doresc acum să îmi iei un ceai, eu în secunda aia vreau să-ți iau un ceai. Dacă cineva menționează un lucru care îi place, eu dacă îl văd undeva într-un magazin, îl cumpăr, știi? Ce frumos! Și atunci e chestia asta de... N-a fost pentru mine, dar eu de obicei fac mai mult, adică eu cred că n-am petrecut atât timp nici pentru proiectele mele vreodată să zic că, băi, uite, stau trează până la 5 dimineața să termin ce am de făcut sau... Da, da, da. Nu, nicio secundă, știi? Și aici a fost așa o, nu știu, o dorință enormă de a... Știi cum e când vezi un proiect și vezi un potențial în el și într-o... În primul rând în Ruxandra și în... Na, că filmul ăsta trece, mai vin altele, dar... Când vezi potențialul unei companii și vezi potențialul unei persoane de a face lucruri pe viitor, îți dorești super mult, mai ales că fiind prima producție, clar, prima, adică au fost și coproducții, dar asta e prima producție, full on, von test. Îți dorești să iasă bine. Știi? Normal. Ca după aceea să poți să-i spui, bă, uite, that was my baby și uite, am reușit să fac ceva din el. Nu, asta nu înseamnă că o să... știu, o să fie neapărat filmul anului, o să aibă cele mai multe vânzări. Nu despre asta e vorba, este vorba să începi cumva bine și să poți să spui, băi, uite, ce pot să fac într-un timp destul de scurt și ce pot să aduc unui proiect. Dacă am putut să fac asta odată, o mai fac și a doua oară, am învățat niște lecții, am învățat niște lucruri, foarte multe lucruri, și a doua oară fac și mai bine și mai așa și mai... În momentul în care tu ai pornit practic în acest proiect alături de Ruxandra, exista tema filmului, exista filmul. Okay, okay. Adică eu când am intrat în proiect, el era gata. Adică s-au mai schimbat anumite lucruri, dar filmul era pregătit. Mm-hmm. Deci tu ai venit pentru partea de, nu știu să zic, awareness, am pentru venit a pe toată partea comunica asta, da, oamenilor tot ce se... Da, am venit pe partea de comunicare, de a crea o echipă, de a coordona echipele, de a alege, ce oameni vrem să avem. Le-am ales pe Mirela, că vă cunoașteți, pe Mirela și pe fetele de la RNA, care au venit prin Simina, cu care eu am lucrat la alt film. Adică cumva toți am adus niște oameni în care noi avem încredere. Știi, eu am zis, ok, în Simina am încredere pentru că mă cunosc cu ea de la alt proiect, ea se cunoștea cu Mirela și cumva așa ne-am ales oamenii pe încredere și dar pe, numai uite, femei sunteți. Da. Păi asta a fost toată ideea, am de zic, măi, vreau tare să facem acest... Pentru mine a fost și asta, bine, nu sunt eu Women in business, dar nu sunt cea mai feministă, adică nu-ți imagina că sunt genul la care iese în stradă și înțeleg. Știi, girl power, dar în același timp îmi place foarte mult. Se creează o chimie interesantă. Se creează o chimie interesantă și e mișto pentru că crescând în domeniul ăsta, am avut foarte multe gelozii, persoane care nu-ți doresc binele, persoane care, știi cum e, te plimbi cu brățărica aia de ți-o dă mama și spune puneți brățărica că te deoache lumea, știi? Da, cam așa a fost tot timpul la mine în toată treaba asta, adică eu cât am fost în pariu cu viața n-am avut susținere din partea colegilor sau chestii din asta, adică au fost foarte, foarte hateri, da, de Eurovision, ce am vorbit noi mai devreme, nu, adică nu ai susținerea asta să zici că oamenii chiar îți doresc binele. If anything, este fix opusul. Și pentru mine a fost foarte interesant în ultimul an, cel puțin în Paris, motivul pentru care am și rămas, efectiv am atâtea prietene acolo pe care le-am cunoscut din domenii diferite, cunoscându-le efectiv prin TikTok, pentru că fiecare avea their Paris journey, eu eram acolo în strada în Paris, știi? Și oamenii spuneau, hey, I really want to get to know you, știi? Și atunci cumva când vezi cum e persoana aia și vezi că fiecare e super hustler și că fiecare lucrează într-un domeniu și că unul vrea să facă fashion, unul vrea să facă arte, unul vrea să facă business, I don't know. Și oamenii nu simți râca aia, adică simți că e loc pentru toată lumea. Da, și cumva pentru mine a fost foarte interesant ca pentru prima dată de foarte mult timp să fiu într-un proiect în care să simt că, băi, uite, suntem foarte multe femei, dar toate avem un gol comun și nimeni nu vrea să ia pâinea intre de la peste gură celălalt. Exact celuilalt și cumva, evident că mai apar certuri, mai apar discuții, mai că stai până la 5 dimineața să lucrezi.
când ți-e somn și că foame, îți dai seama că la un moment dat am zis, știi ceva, noi acum sigur ne certăm, hai mai bine să ne culcăm, pentru că nu te mai duce bibilica la ora aia. Da, și obosești psihic, cât să, nu, cât e, să e tragi. E oboseală, eu nu zic acum că trebuie să fii tot timpul ca noi așa la extrem, dar sunt de acord că dacă nu e genul de persoană care este dispus să exagereze puțin câteodată cu chestiile astea, nu o să ai aceleași rezultate într-un timp atât de scurt pe care, de exemplu, poate le-am avut noi pentru că am decis să facem acest sacrificiu. Și ți-am zis, partea asta cu a avea o echipă de femei, doar de femei care să se ocupe de tot ce ține de eveniment, de comunicare, de, nu știu, de marketing, de tot ce ține de film, a fost foarte refreshing să poți să vezi că, uite, există și persoane cu care pot lucra, care sunt femei, și la care nu simți că cineva că vrea să te înțepe în spate. Foarte... Mi-a dat speranță că se poate și așa. Exact, știi? exact. Îmi povesteai că tu locuiești acum în Paris, nu știu pentru cât timp, dar cum este să locuiești în orașul dragostei și cum a fost acomodarea pentru tine? N-a fost ceva complicat? Sincer, eu am mai fost în Paris înainte de această mutare, dar am fost în Paris în trecere și nu pot să spun că mi-am dorit vreodată să trăiesc în Paris, că pentru mine Londra întotdeauna a fost orașul în care am zis, na, acolo o să rămân. S-a întâmplat partea cu pandemia, am venit până în țară, după aceea am zis că ok, hai că văd dacă mă mai duc în Londra sau nu. Adică trebuia să decid dacă totuși mă întorc, pentru că nu voiam neapărat să stau în țară, că... Na, că așa am obișnuit tot timpul să fiu pasăre călătoare, îmi place să stau și pe acasă, dar mai mult în vizită. Și asta cu Parisul a fost... m-a lovit din toate părțile, știi? Pentru că nu mă așteptam să-mi placă atât de mult. Din păcate, mie nu mi-a plăcut franceza în mod special, deși am făcut-o am studiat la școală foarte mulți ani franceză. Dacă nu o vorbești și n-ai nevoie de ea, se uită, știi? Cu ochii care nu se văd, se uită. Așa și eu cu franceza. Și îți dai seama că acum mă zgârii pe ochi, pentru că... De ce n-am învățat eu franceză acum nu știu câți ani? Pentru că, da, ideea este că de înțeles o înțeleg aproape la perfecție, adică, na, cel puțin în conversații din astea mai basic, mă descurc, mai ales că unde lucram înainte, toată lumea, evident, vorbea în franceză tot timpul, nu știu ce. Și... Dar, partea asta de încredere în mine, când vine vorba de vorbit, având în vedere că ei sunt foarte specifici cu cum trebuie să sune anumite lucruri, chiar dacă tu încerci, ei vor ca tu să știi că noi știm că tu nu ești de aici. Adică unii apreciază când încerci, alții mai că-ți scot ochii și nu-mi dau acest impuls de a vrea să o vorbesc cu ei. Da. Na, la meditație e altceva. I-am zis femeii, zic, măi, tu știi nivelul, știi cât pot, știi ce nu pot, adică cu ea n-am nicio jenă când am orele de franceză, dar așa, în general, e un pic dificil, dar da, pentru mine ți-am zis, m-a lovit toate părțile. A fost și chestia cu Emily in Paris, care clar, na, era... Adică, cum vrei să devii popular în facultate? Știi? Nu. Dar a fost ideea asta că tot timpul am avut tot felul de house parties, am avut mereu dinners pe care le-am avut la mine acasă, lumea mereu voia să vină să mă vadă, casa mea a fost ca un Airbnb, toată lumea. Mama e obsedată de Paris, adică pentru ea Parisul este her dream city și mereu îmi spunea că de ce niciunul dintre copiii mei n-a vrut să meargă să studieze la Paris și am zis, ha-ha. Mai ai frați? Da. Da, și noi fratele meu a rămas aici, eu am fost în Londra și mama mereu când venea făcea, Doamne, eu o să stau în autobuzul ăsta și o să merg cu ochii închiși pentru că eu nu mă pot uita la orașul ăsta. Adică era foarte dramatică când mergeam prin niște zone care nu sunt cele mai fericite, dar și Parisul are zonele lui frumoase, are zonele lui urâte, adică pentru mine primele 6 luni și așa, cumva fiind aproape de facultate, ne luând metrou doar pe jos, tot timpul de-am avut bășici și în tălpi. Nu am văzut părțile astea. De desubturile. De desubturile nu prea le-am văzut. Le-am văzut în timp. Bine, asta se știe că Parisul miroase. Parisul e murdar. Parisul e murdar, adică n-am ce să mint. E un oraș extrem de frumos, e un oraș foarte romantic. Chiar și dar nu neapărat că dacă trebuie să fii cu iubitul tău acolo. Nu. Nu. Noi ne-am despărțit în Paris, dacă e să luăm așa. Adică despre ce vorbim. Dar este, pentru unele persoane, este, nu știu... Nu pot să descriu felul în care te... Fiecare oraș îți oferă o senzație, o chestie. La mine, la Paris, n-am simțit treaba asta cu niciun alt oraș. Adică pentru mine a fost chestia de... Nu mă pricep neapărat la limba asta, nu știu ce vorba mai aștept de la mine, dar în același timp mă atrage. Adică oamenii și prietenile pe care le creasem inițial și toată această... Nu știu, nu mă întreba, s-a produs așa o chestie în creierul meu și...
am vrut să găsesc toate motivele posibile să rămân. Acum azi am zis, nu știu să-ți spun dacă o să rămân pentru totdeauna, dacă o să mă duc în altă parte, ce se va întâmpla. Adică la mine întrebările astea de pe o lună pe alta sunt prea departe. Consideri că ești o persoană imprevizibilă? Aparent, nu. Într-un fel sunt imprevizibilă, într-un fel sunt foarte previzibilă în faptul că, dacă, de exemplu, îi spun cuiva, când am fost, de exemplu, în Miami în decembrie, am făcut eu o glumă cu ha-ha-ha, poate rămân pe aici. Și mi-au zis fetele, Andrada, având în vedere cum ești tu de obicei, nu ne-ar mira cu absolut nimic treaba asta. Adică la mine e chestia că sunt imprevizibile, dar sunt și previzibile pentru că lumea știe că de obicei când se întâmplă un lucru este foarte, dar normal că Andrada a făcut asta, știi? Da, înțeleg. Dar uite, dacă ar fi să sunt mai mulți tineri care pleacă în străinătate și așa, ce sfat le-ai dat lor, ce sugestii le-ai dat ca să se acomodeze mai repede cu orașul în care pleacă? Să petreacă timp singuri, adică să nu aștepte, uite, trebuie să-mi fac, nu știu câți prieteni ca să mă duc undeva, foarte multă lume are chestia asta de mi-e frică de singurătate, mi-e frică să fac lucruri singuri, trebuie să am 104 prieteni cu care să fac lucruri, este dorința asta constantă de a face lucruri cu alte persoane și mi se pare că Parisul cu totul l-am văzut mai mult singur, adică eu mă trezeam dimineața. Erau mereu mașinuțele astea turistice care veneau prin fața blocului cu piese franțuzești. Adică ce mod mai frumos a te trezi. Și superb! Și efectiv mi se părea o glumă proastă. Zic, cum, cât de ireal e ce se întâmplă acum? Și mă trezeam așa într-o stare atât de bună. Îmi deschideam eu așa frumos geamurile și vedeam așa Parisul și zic, hai mă duc să mă plimb. Și plecam, dar nu plecam undeva, adică doar plecam din casă. Și vedeai tu pe unde? Parisul oricum e, adică oricum o dai, ajungi într-un loc bun. Da. Adică Parisul e așa, mergi în față, mergi stânga-dreapta, uite ceva cool, uite ceva ai. Și zic, păi ies din casă, o iau la pas și unde o ajunge, știi? Și efectiv, așa am văzut Parisul. Plus că da, din nou, am avut foarte multe persoane care au venit în vizită, mama, prieteni, nu știu ce. Adică și atunci la mine, duci. Casa aia a fost doar așa, hai să spăl cearceafuri, vine altcineva. Hai că vine mama, hai că vin prietenii, hai că nu știu cum. Am avut timp de 6 luni de zile aproape, tot timpul pe cineva. Ceea ce într-un fel a fost obositor, pentru că tot timpul mergeai să faci cam aceleași chestii, mai ales așa. Dar aș spune că trebuie să petreci și timp singur, să vrei să faci anumite lucruri, adică să nu aștepți să vină cineva, hai să mergem la un muzeu. Du-te singur. Uh-huh. Acum depinde și de ce ești acolo, că dacă, de exemplu, ești la facultate, cumva tot îți faci niște prieteni și eventual ieși cu ei. Dacă ești la lucru, aceeași chestie, adică dacă găsești o persoană, două, după aceea din persoana aia două se mai fac încă două, trei, încă patru, încă cinci, depinde foarte mult de tine. Dacă ești deschis la treaba asta, dacă ești o persoană, dacă ești introvert, dacă nu, dar există, nu știu, eu mă împrietenesc foarte repede cu oamenii, asta e chestia, că eu dacă mă întâlnesc cu cineva, după aceea zic, oh, do you wanna come to my house? Da, și ei chiar vin. Adică nu e modelul ăla de superficial, hai că ne vedem și nu ne vedem. Nu, eu chiar, dacă îmi spui că vrei să ne vedem și vrei să facem un wine and cheese night, eu fac un wine and cheese night, știi? Vin și la Paris pentru un wine and cheese night. Vin, da. Și nu știu, adică n-am un sfat anume, doar să fii deschis, știi, mm-hmm. Să cunoști oameni, să vrei să petrești timp cu ei, pentru că când eram în Londra, de exemplu, eram mult mai în banca mea, în sensul că nu voiam neapărat să ies, bine, nu sunt genul la care să mă duc în club și să mă fac praf pilaf și se practica foarte mult treaba asta, cel puțin în bachelors, cum uh-huh. ar veni, foarte multă lume doar asta făcea și eu preferam să stau cu prietenul meu de atunci și să, nu știu, să mergem și noi să ne plimbăm, să vedem chestii, să mergem la un muzeu, nu să fiu tot weekendul, știi, pilaf, să-mi revin, da. Și atunci cumva nu am creat foarte multe prietenii, pentru că în Londra cam pe asta se bazau prietenile astea, pe ieșit, pe hai să ne facem muci, știi, și pe pre-drinking, pe toate alea. Și n-a fost genul meu. Aici cumva, chiar dacă nu se imagina că francezii beau, adică la mine erau așa aliniate 10 sticle de vin într-o seară după ce au plecat de la mine, le-am pus la ușă ca să le duc la reciclat și mă gândeam, zic, păi, nu se simte, dar s-a băut acolo, ceva, știi? E acolo, adică într-un mod în care am și vorbit, am și mâncat, am și dansat. Știi, bei și socializezi. Exact, adică a fost pe ideea de, ok, s-a băut, s-a vorbit, s-a mâncat, am dansat, pe tot timpul puneam melodii din astea, puneam și noi ABBA și toate cele și dansam prin living și nu știu, adică puteam să zic că, băi, uite, chiar dacă mă scol mâine cu semidurere de cap, a meritat semidurerea de cap, știi? Mm-hmm. Deci contează foarte mult cu ce fel de oameni te întâlnești, ce vor să facă și ce mod de asta. Dar, sincer,
pentru mine, adică asta cu TikTok-ul, real vorbind, jumătate din prietenii mei de acolo au venit, pentru că îți văd videourile, tu poți să-ți dai seama dacă ești pe aceeași lungime de undă cu ei și efectiv îți creezi un grup de prietene din treaba asta. Adică dacă ești pe zona asta de content creation și te muți într-un oraș, e foarte ușor să găsești oameni cu care să empatizezi. Mi se pare foarte fain că tu ai nimerit să fii fix în aceeași clădire în care s-a filmat și chiar m-am uitat la TikTok-urile tale, parcă erai Emily in Paris, efectiv. Foarte da, drăguț. Sincer, a fost o coincidență fericită, pentru că asta te ajută automat și pe partea de creat content, pentru că e ceva interesant, adică e o chestie destul de... Nu se întâmplă, adică... Da. Mi se pare super dubios că mi s-a întâmplat mie treaba asta, știi? Dar... ajută pentru că din fericire oamenii sunt interesați de chestia asta și bine, restul de lucruri oricum au treabă cu viața mea de zi cu zi, adică nu e un fan account, știi, până la urmă este vorba de, e o coincidență fericită, vorbim și despre asta, dar avem și alte lucruri de povestit, știi? Da. Și atunci oamenii când văd cam ce ai făcut, la ce facultate ai fost, ce ai studiat, ce faci tu on a day-to-day basis, pot să își dea seama că, ok, mi-ar plăcea să fiu prietenă cu persoana respectivă. Și chiar a funcționat... Foarte bine! Șase persoane cu care sunt prietenă acum, care super. Au venit de pe TikTok. În Emily in Paris a fost la un moment dat o secvență, un episod, în fine, în care, Doamne, am uitat cum o cheamă pe cealaltă actriță, dar a fost la Eurovision. Cum o cheamă? Da, păi asta era una dintre videourile pe care le-am făcut. Asta voiam să povestim. A fost una dintre glumele pe care le-am făcut cu faptul că pe lângă, ok, the English boyfriend, zic ok, asta cu marketingul, luxury marketing pe care l-am făcut eu la Sciences Po, asta cu having an English boyfriend, nu știu ce, the chef stuff, toate nenorocirile. Și după aceea, a fost episodul ăla cu, m-a sunat cineva, asta că era de Crăciun, când eu tocmai luasem apartamentul, și m-a sunat Simina și îmi zice, uite-te neapărat la sezonul nu știu care, la minutul nu știu care, acum, că a părut să fie episodul, nu te uita la tot ce trebuie ca să nu-ți dai spoiler, dar uite-te doar la momentul ăsta. Și caut episodul și așa nu știu ce, și o văd pe fata aia, Mandy? Parcă Mandy o chema. I don't know, așa. Și zice, am uitat. Și zice... Oh my God, we're going to Eurovision! Oh my God, și eu stăteam acolo și mă gândeam, pe ce planetă puteam să stau în casa asta. Și în același sezon fata asta să zică, oh my God, we're going to Eurovision! Și am acolo, me too! Mi s-a părut incredibil. Acum nu știu dacă în sezonul ăsta o să se întâmple ceva legat de... Eu abia aștept să apară să văd ce mai face Andrada cu viața ei. Da, și mi-a spus lumea că, măi, noi o să aflăm ce se întâmple cu viața ta, pentru că, dacă tot manifestezi toate chestiile astea dubioase, noi o să aflăm ce se întâmplă cu viața ta în funcție de ce se întâmplă în sezonul ăsta. Oricum a fost foarte funny, pentru că oamenii pe TikTok chiar au crezut că serialul e bazat pe viața mea. Pentru că dintr-unul dintre videouri asta s-a subînțeles, dar eu nu asta voiam să spun. Okay. Și oamenii mă întrebau, oh my God, ce se întâmplă în sezonul următor? Spune, nu știu ce. Și eu mă gândeam, zic, what did I just... Am creat acest lucru fără să vreau și lumea chiar crede că eu am cea mai vagă idee ce se va întâmpla. Și mă gândeam, am două variante. Ori... Play it cool. Ori zic, stați așa că nu e așa. Ori aberez toate prostile. Că zicea cineva că... pe atunci înseamnă că she's gonna stay with the English guy, pentru că eu eram cu English guy și then that means Emily's gonna stay with the English guy, că nu știu ce, și mă gândeam, am I Emily? Foarte tare, foarte tare. Cum a fost experiența de la Eurovision? Noi am vorbit puțin înainte să pornim camerele, dar s-a subînțeles tot din chipul Andradei. A fost o experiență. A fost interesant. A fost o decizie pe care am luat-o pentru că voiam să merg la Eurovision după mulți ani în care am fost la Eurovision în 2008, parcă, și am zis că ar fi foarte fun să mă duc după mult timp la Eurovisionul mare, adică să fac juniorul și după aia să-l fac pe asta. Doar că nu am fost foarte inspirată, pentru că fiind la facultate, tocmai m-am mutat la Paris la momentul respectiv. A fost foarte complicat să fac această navetă București, Paris, facultate, nu poți să lipsești, iar fac absențe, de ce retrăiesc pariu cu viața, Plus că au fost foarte mulți bani investiți în treaba asta, pentru că nu-ți plătește televiziunea nimic. Adică nu m-am banii gândit... Banii tăi la bătaie. Sunt banii tăi la bătaie, da. Și după aceea, știi, mi-o pleci la Paris cu buzunarul gol.
Dar mi-a, adică este, încerc să mă găsesc cuvintele pentru că încerc să-mi dau seama ce vreau să, ce vreau să spun. Nu, ideea e că experiența a fost mișto, doar că nu am gândit-o bine în sensul de au fost foarte multe, foarte multe lucruri pe care nu le-am luat în considerare, cum a fost asta cu facultatea, cum mă pot împărți. Eram foarte obosită, practic. Da. Adică m-am întins la extrem pentru că am acest obicei prost de a crede că le pot face pe toate deodată. Și deși, adică nu, mi-a plăcut, evident, să fac acest moment, pentru că mi-am dorit să cânt piesa asta, mi-am dorit, am scris-o, am făcut-o, mi-am dorit foarte mult să merg la Eurovision, că răspunsul inițial al fanilor Eurovision, care sunt într-un mod anume, adică sunt foarte, foarte, foarte obsedați de această emisiune și o iau la iau lucrurile foarte în serios, știi? Da. Și atunci, dacă le place ceva, super. Dacă nu le place, au un mod foarte de agresiv pământ de a spune treaba asta. Și nu neapărat că doar de mine, dar cu tot restul colegilor. Adică noi între noi ne înțelegeam bine și nu aveam această râcă. Și ei cumva creau de nicăieri aceste probleme pe care noi nu le aveam. Adică ei cumva își doreau ca noi să fim într-o râcă, nu știu, ciudat. Dar asta clar mi-a transformat experiența pe care voiam, în capul meu pe care voiam să o am, în ceva foarte, foarte diferit. Știi? Și când știi cât de multă muncă se pune, cât de mulți bani se investesc, faptul că ai scris piesa aia și poate pentru tine înseamnă ceva, nu înseamnă că trebuie să le placă tuturor, că nu normal. Asta e. Dar poți să spui într-un mod politicos că nu-ți place ceva. Știi? Și asta a lipsit cu desăvârșire, a fost la modul, nu-mi place, pe jos cu tine, știi? Da, și atunci cumva a fost o experiență toxică, asta e tot ce pot să spun. Adică, da, ok, îmi place să fiu pe scenă și mereu o să-mi placă treaba asta, îmi place să pot să cânt piese pe care le-am făcut eu, dar în același timp nu-mi doresc să fiu într-un mediu în care sunt înconjurată de oameni care săraci se gândesc, vai, ce o să mi se întâmple mâine, cine mă mai dă cu fundul de, mă dă cu fundul de pământ. Și a fost foarte greu de gestionat pentru că ți-am zis, având și asta cu facultatea, având Parisul, nu știam cum să mă mai împart și efectiv aveam examene în timpul ăsta. Veneam acasă, dădeam examenele, plecam la repetiții, adică a fost așa o combinație de foarte multe elemente. Într-un final am dus-o la bun sfârșit. A fost o lecție, a fost o experiență, a fost încă un pion în povestea mea. Dar mi-aș fi dorit, evident, să pot să am o amintire frumoasă, să spun, băi, uite ce mi-a adus ce mi-a adus treaba asta. Că mi se pare că mi-a adus mai multe. Eu a doua zi după Eurovision, m-am urcat în avion și am plecat. Am zis, am nevoie de o pauză de la acest mediu toxic de care am scăpat o perioadă, pentru că relația mea cu muzica este una de iubire, știi? Și atunci când scrii o piesă și ești în studio, dai tot ce poți tu, chiar dacă nu o să mulțumești pe toată lumea, dar îți dorești. E artă, nu trebuie să placă tuturor. E artă, nu să placă tuturor, dar tu o faci din pasiune și din iubirea asta, știi? Și atunci când cineva vine și efectiv îți ia un lucru și îl distruge, e foarte, adică unii au spus, adică unii, nu zic că unii oameni au spus, da, ne place foarte, foarte mult, alții și-au dorit altceva, dar ăia care și-au dorit altceva și cărora nu le-a plăcut, a avut un mod foarte agresiv, aparte de a spune treaba asta. Și pentru mine a fost chestia aia de nu pot să cred că o piesă cu care eu am creat relația asta și care este de fapt despre plecarea mea, despre viața mea, despre cum văd lucrurile și cum stă toată asta în capul meu, mi s-a părut cumva ciudat să, adică eu n-am mai putut să ascult piesa aia foarte mult timp. Serios? Pentru că, da, adică uneori și uitam, cumva a fost ideea, deși mie când ai o experiență traumatizantă și după aceea nu mai poți asculta. Vrei să o ștergi? Cam așa am fost și mi-a părut foarte rău, pentru că eu țin foarte mult la piesa asta și pentru că, din nou, s-a investit foarte mult timp, energie și toate cele în proiect, dar, da, a doua zi m-am urcat în avion, am zis, ok, am nevoie de o pauză, am nevoie să mă duc să fac orice altceva. Da. Și chiar a funcționat. Adică am fost perioada aia de după Eurovision în care efectiv am simțit că pot să respir. Și m-am simțit extrem de fericită în toate lunile alea, martie, aprilie, mai așa, pentru că aveam facultatea și eram în Paris, dar simțeam că efectiv nu mai am această presiune, nu trebuie să mă mai uit să văd cine m-a înjurat astăzi, cine a zis ce, cine îmi dorește răul, cine. Adică și eu chiar cred în chestia asta, bine, și Ruxandra și eu suntem la fel, credem foarte mult în energie. Și atunci când cineva îți dorește rău și cineva nu
îți transmite, știi, toată chestia asta, chiar simți. Perioada aia, ți-am zis, adică luam câte 15 vitamine pe zi ca să pot să mă, să mă țin asta în picioare, știi, da. Cu 5 ore dormite, mers acolo, făcut aia, dat examene și eram efectiv, eram popping pills toată ziua, așa, vitamine de aia, vitamine aia. Și într-un final mi-am dat seama că, băi, poți să faci lucruri frumoase, dar trebuie să ai și o limită. Adică trebuie să știi cum să te împarți ca să poți să faci lucrurile astea într-un mod bun, care să fie bun și pentru tine, nu doar pentru că vrei tu să dovedești că poți să le faci pe toate. Da, e și asta o treabă. Și noi, ți-am zis, credem foarte mult în energie și când energia nu e bună, nu poți să thrive când energia clar, n-are de unde să crească. Exact. Dacă ar fi, de fapt, nu dacă ar fi, hai să spunem altfel, nu vreau să te pun să alegi, dar de acum încolo, pe ce direcție ai vrea să mergi mai mult? Sau vrei să continui cu toate în paralel? Cum ai făcut până acum? E ceva ce te atrage mai mult din toate meseriile pe care le-ai? Mai sincer, acum, pentru că sunt în proiectul ăsta, știi, și pentru că lucrăm la partea asta de film, îți dai seama că îmi doresc foarte mult ca următoarele proiecte să existe și să funcționeze și așa mai departe. Adică îmi place mult și partea asta de behind the scenes, în care nu sunt doar eu acolo, am venit și eu la ziua de filmare. Mi se pare că dacă aș putea să fiu implicată pe toate părțile într-un proiect din ăsta, e ceva ce clar îmi doresc la momentul ăsta. Adică îmi doresc ca după acest proiect să avem și alte proiecte și, indiferent de implicarea mea, să fie ceva... Să fii în sufletul proiectului. Să fiu în sufletul proiectului, știi? Adică dacă sunt, din nou, dacă sunt dăți în care, na, trebuie să mă duc să cânt, trebuie să mă duc să am un performance, știi? Ok, cool, scot niște piese, na, dar îți dorești ca întotdeauna să se întâmple ceva. Acum lucrăm la filmul ăsta, după aceea ai o săptămână în care îți termini piesele, nu știu cum, că alea nu le... No, Doamne, nu scriu o piesă în fiecare zi, știi? Da, normal. Dar îmi doresc să continui pe partea asta și, na, dacă Ruxandra o să aibă putere după toate lunile astea în care îți dai seama că e și ea săraca secată de energie, să ne adunăm forțele și să facem chestii și mai mișto, și mai frumoase, și mai... Adică îmi doresc să continui partea asta de female power, în care să facem chestii mișto împreună cu niște oameni care chiar pot să creeze... Nu știu, sunt foarte multe chestii în creierul meu, asta e treaba, că eu am atâtea chestii în creier și am nevoie să... brain dump undeva. Da, și atunci, da. Chit că e vorba de, nu știu, songwriting, sau că e vorba de film, că e vorba de branding, că e vorba de... Eu am nevoie cu toate ideile astea să le expui, să le exprim, fac ceva cu ele, știi? Da. Adică eu ți-am zis, nu prea dorm noaptea, eu tot timpul overthink, stau acolo într-un colț și mă gândesc la chestii, tot timpul chestii. Și atunci am nevoie de orice unde eu să pot să iau ideile astea și să zic, uite, ia și tu o idee, fă și tu ceva cu asta, uite, ia și una de aici, pentru că ăsta e singurul mod în care eu pot să funcționez fără să o iau razna, pentru că am nevoie să fac ceva cu ele, să le iau așa și să dau la fiecare să aibă. Super. Și premiera filmului, apropo, voiam mai întâi să vă felicit pentru avanpremieră. Mulțumim, da, ai fost avanpremieră, mă felicită-ne că am muncit foarte mult. Ați muncit foarte mult și a fost foarte frumos, felicitări întregii echipe. Și lansarea filmului va fi pe 15, lansarea nu? Lansarea filmului este pe 15, da, astăzi, mă rog, nu știu când se dă podcastul, dar azi pe 12 s-au pus biletele în vânzare. O să se dea podcastul după film. Da, deci s-au pus biletele în vânzare, filmul a ieșit pe 15 și, na, acum cu Dumnezeu înainte, noi știi cum e, de muncit muncim, se pleacă în turneu. Multă baftă și acolo. Da, mulțumim, în diferite orașe plecăm în turneu. Asta a venit așa, hei Andra, dar vrei să mergem și în turneu? Am zis, mergem, ce să facem? Și în turneu. Dar da, acum na, filmul e în cinematografe, lumea să meargă să-l vadă până la urmă. Știi cum e, cine are opinii bune, să aibă opinii bune, cine are opinii proaste, orice fel de publicity este publicity până la urmă. Așa e, da. Nu poți să mulțumești pe toată lumea. Niciodată. Dar important este, știi, noi știm cât s-a muncit, noi știm fiecare ce a făcut, ne-am dat tot interesul, am avut două gale internaționale până la urmă, la cel mai mare cinematograf, așa, adică avem niște rezultate. Da, 100%. Acum, mai departe, fiecare o să facă ce dorește. Așteptăm și opinia publicului. Așteptăm și opinia publicului, evident. Dar noi ne dorim să fie cât de pozitiv posibil.
Și oricum urmăriți-o pe Andrada, pe bănuiesc că postez pe rețelele de socializare, destule informații. Da, nu, s-au postat foarte multe lucruri. Cred că dacă n-a văzut cineva o reclamă la 20-20, înseamnă că n-a fost pe internet în ultimele... În ultimele săptămâni, că tot primesc mesaje cu băi, sunteți peste tot, nu mai scăpăm de voi. Deci, adică chiar mi-aș dori ca toți oamenii care văd reclamele să-și ia bilete la film, evident. Adică nu să vezi doar reclama. Da. Evident că mi-aș dori ca oamenii să-și meargă la film, să vadă pentru ce. Mergeți la film pentru că n-am dormit foarte multe nopți. Poate asta o să știi cum e, asta convinge mai mult publicul, latura asta sensibilă. Da, mergeți la film pentru că vreau să știu pentru ce n-am dormit. Nu, dar ar fi interesant ca oamenii să meargă. Plus că este un film care, până la urmă, este vorba despre ceva ce a afectat pe toată lumea, într-un mod interesant, adică, na, este despre pandemie, dar într-un mod foarte interesant, într-o comedie așa neagră. Și atunci sunt curioasă cum o să primească publicul abordarea asta. E numai bine că podcastul o să apară după, așa că voi lăsați-ne în comentarii care e părerea voastră despre film. Și noi o să le citim cu mare drag, dar până atunci mai avem o rubrică. Se numește Întrebări pe loc. Trebuie să răspunzi maximum 10 secunde. Ok. Ești pregătită? Ia o gură de ceai, fă-te comodă sau nu, depinde de ce ai nevoie. Ok. Gata? Bun. O melodie pe care o asculti pe repeat. Peru. Filmul tău preferat? The Prestige. Dacă ai putea schimba locul cu un personaj din desene animate pentru o zi, ce personaj ai alege? Desene animate? Da. Hai bine, ți-e mai ușor cu film, hai să zicem cu film, că e mai actual. Ok, să schimb locul meu cu cineva într-un film? Da, orice film vrei tu. Film, stai să mă gândesc. Am seriale în minte. Nu poți să zici și serial, este bine, la serial e ușor cum să zic, Emily, îmi pare că asta am în cap acum, dar nu trebuie să schimb locul că e cam tot aia, nu știu, hai să zicem, I don't know, uite, vreau să fiu tipa din Devil Wears Prada, dar tipa, Meryl Streep, dar nu știu cum o cheamă în film. Am uitat, dar da, vreau să fiu ea. Ok, foarte tare. Dacă ți-ar fi dată șansa să faci un duet cu un oricare artist? Harry Styles. Ok. That was fast. Ok, party night sau chill night? Chill night. Ok, ai vreo superstiție? Ce am zis mai devreme, asta cu energiile. Faptul că dacă cineva îți dorește rău, o să... Nu știu dacă e superstiție, dar la mine chiar de multe ori așa a fost. Da, se poate pune și așa. Dacă ai avea o zi liberă, fără nicio restricție bugetară, ce ți-ai cumpăra? Ce mi-aș cumpăra? Nicio restricție. Orice vrei tu. Probabil aș merge la... De fapt, nu. Nu, știi ce mi-aș cumpăra? Mi-aș cumpăra foarte mult sausage dogs. Știi, ăia mici? I-aș lua pe toți. Asta e plăcerea ta? Da. Am o obsesie, dar bolnavă cu câinii aia. Adică atunci când îi văd pe stradă în Paris, că foarte multă lume are, eu țin. Serios? Eram într-un magazin într-o zi și am făcut... Efectiv, femeia s-a întors și am zis I'm so sorry, but he's so cute, he's so cute. Eu nu mai pot. Deci eu când îi văd, mi se face rău. Am așa un starstruck când îi văd, că îi văd numai pe... Da, feed-ul meu. Dacă intru acum în Explore Feed, ai numai câini, nu? Sunt numai câini. Și îi vreau pe toți, să-mi pun așa pe față. Super! Ce faci ai mereu cu tine în afară de telefon? Sau telefoane? Ce am mereu cu mine? Cardul. Cheile. Bun. Sper. Care este desertul tău preferat și l-ai mâncat în orice moment al zilei? Nu prea mănânc desert, dar îmi place creme brulee. Crezi în dragoste la prima vedere? Da, cred. Mă rog, nu știu dacă e love sau lust sau ce-o fi, dar cred în dragoste la prima vedere și cred că poți, să întinzi. De acolo pornești. Da, mă uit la Love is Blind, de exemplu. E singurul show de genul ăsta la care mă uit. Mi se pare un experiment psihologic foarte interesant, dacă iei să-l iei așa. Dar aparent, uite, se dovedește că în cazul unora a funcționat. Da, mai funcționează. Mulțumesc mult că ai fost alături de mine. Mulțumesc și eu. Ne-am distrat astăzi, mi-a plăcut. Am povestit. Așteptăm părerile. Da, așteptăm părerile voastre. Filmului. Uitați-vă la 2020, cumpărați bilete, mergeți în cinematografe și scrieți-ne comentarii. Sperăm că aveți loc, desigur, pentru că e mare bătaie pe scaunele din săli. Trebuie să mergi să vezi și tu. Exact. Dar veniți cu review-uri, spuneți-ne în comentarii cum vi s-a părut și vă urez numai de bine. A venit primăvara, e frumos afară, ieșiți, plimbați-vă și duceți-vă la film. V-am pupat. Pa, pa!